situat în sudul Transilvaniei, Hunedoara și-a avut momentele sale de strălucire în cursul secolelor. Două sunt elementele care cu adevărat îl individualizează: siderurgia și castelul Corvineștilor. Castelul conferă orașului noblețe și prestanță, legându-l cumva de apusul Europei. El reușește să materializeze acea măreție idilizată a epocii feudale, cu cavalerii în armură, asedii și victorii în numele crucii. Între două bătălii, Iancu de Hunedoara va fi căutat, desigur, protecția zidurilor reședinței sale. Generos subiect de film, castelul este deci primul dintre termenii definitorii pentru Hunedoara și chiar pentru România, fiind unul dintre cele mai frumoase castele medievale din țară. Combinatul siderurgic nu înseamnă neapărat poezie, dar este impresionant. Prin dimensiuni, prin spectaculozitatea proceselor tehnologice, prin efortul oamenilor și prin tradiție. Din 1991, combinatul a fost reorganizat ca o unitate siderurgică integrată sub denumirea de Siderurgica S.A. Hunedoara și include 8 uzine interioare constituite după criteriul procesului tehnologic unitar. 4 uzine sunt de producție: coxochimică, furnale, oțelării și laminoare, iar 4 de deservire: mecanică și reparații, energetică, transporturi, recuperarea și valorificarea materialelor refolosibile. În structură sunt cuprinse de asemenea un centru de cercetare-proiectare și unul de calcul electronic. Combinatul este rezultatul unei evoluții ce confirmă tradiția prelucrării ferului în zonă. Să parcurgem pe scurt etapele acestei evoluții. Descoperirile arheologice atestă meșteșugul prelucrării ferului. Apropierea fostei capitale a Daciei, Sarmisegetuza Regia, a fost un stimulent pentru atelierele de prelucrare a fierului ce și-au continuat activitatea și după cucerirea și ulterior retragerea romană. Zăcămintele de minereu de fier de la Ghelar și Teliuc vor asigura autonomia atelierelor ce nu vor înceta să progreseze. Faptul este confirmat de cuptorul cu cuvă, datând din secolul al IX-lea, cuptor ce a fost descoperit în anul 1895 în Valea Caselor, lângă Ghelar. O machetă a sa este expusă la British Museum din Londra. Tăiat în rocă stâncoasă și căptușit cu argilă refractară, cuptorul reprezintă un real progres față de cele cu vatră deschisă. Dezvoltarea economică și militară a zonei va fi dublată de cererea tot mai mare de obiecte din metal, ce se produceau în ateliere, dispunând unele chiar de utilaje acționate hidraulic. Astfel, pe râul Cerna, pe Valea Govăștiei, a Zlaștiului sau Aruncului, a fost identificată existența a peste 20 de ateliere pentru prelucrarea fierului. Majoritatea și-au încetat activitatea la sfârșitul secolului trecut și nu se mai păstrează, cu excepția clădirii în care a funcționat un atelier pe Valea Govăștiei, la Limpertul de Jos. Minereul era furnizat de minele Teliuc și Ghelar, folosindu-se ca și combustibil mangalul. Afirmarea unui nou sistem politic și economic, capitalismul, va însemna și apariția unei producții de tip industrial, prin darea în funcțiune a primului furnal din zonă, la Toplița, ce a fost utilizat până în anul 1837, când a fost distrus de un incendiu. În 1806 a început construcția unui nou furnal la Govășdia, furnal ce se poate vedea și astăzi, constituindu-se într-un original și inedit muzeu al tehnicii. Pus în funcțiune în 1810, furnalul a produs fontă până în 1918. Anul 1889 va însemna realizarea unei producții de vârf de 8800 de tone, determinată și de unele îmbunătățiri: introducerea preîncălzirii aerului insuflat, mărirea volumului util, perfecționarea suflantelor și amenajarea unor căi de acces și transport complexe, șosea, linii de funicular și cale ferată, ce se utilizează și astăzi pentru transportul dolomitei. Solicitările tot mai mari de fontă de calitate superioară, ce se obținea prin procedee tehnice mult mai moderne decât cele de care dispunea Govășdia, au pus problema construirii unor noi uzine, stabilindu-se ca loc pentru amplasarea lor orașul Hunedoara. În data de 12 iunie 1884, în Hunedoara avea loc inaugurarea primului furnal de 110 metri cubi.
Construcția acestuia, începută în 1882, era urmarea deciziei autorităților vremii de a înființa aici o mare uzină siderurgică. Un an mai târziu a intrat în funcțiune un al doilea furnal de aceeași capacitate. Pentru a le deservi, a fost extinsă rețeaua de cale ferată și s-a construit linia de funicular Hunedoara-Ghelar-Vadu-Dobrii. În 1890 și respectiv 1895 s-au construit încă două furnale. Minereul de fier folosit de aceste furnale provenea de la minele din munții Poiana Ruscăi. Capacitatea acestora a crescut progresiv, ele asigurând și astăzi o parte din necesarul de materie primă pentru combinat. Desigur că primele furnale construite au fost în timp demolate sau dezafectate, fiind uzate fizic sau moral. Pe durata funcționării însă, ele au beneficiat de îmbunătățiri, inclusiv la procesele tehnologice, cum ar fi elaborarea fontelor pe bază de cox, ce a înlocuit complet mangalul. Aerul folosit era încălzit la temperaturi superioare, cu preîncălzitoare de tip Cowper. În prezent, la Hunedoara se produce fontă la furnalele 7 și 9. Pe fondul imaginilor ce ilustrează principalele etape în funcționarea unui furnal, de la încărcare la obținerea șarjei, mai trebuie precizat că punerea în funcțiune a furnalului 5 în 1902 a încheiat o primă etapă în dezvoltarea combinatului dacă ne referim la sectorul producător de fontă. Timp de 50 de ani nu se va mai construi niciun furnal, în acest interval fiind inclusă și durata celor două războaie mondiale. Apoi, între 1952 și 1972, s-au construit încă 4 furnale care au beneficiat evident și de rezultatele progresului tehnic. Multă vreme cea mai mare uzină siderurgică din țară, combinatul din Hunedoara, a suferit și el restricțiile la care a fost supusă economia românească, în special în perioada 1980-1989. Decalajul tehnologic s-a adăugat dificultăților impuse de noul sistem economic, căruia trebuia să-i facă față după 1989, sistem de tip concurențial și impunând ca necesitate vitală obținerea profitului, în condițiile în care nu s-au mai acordat subvenții. În fața acestor cerințe, modernizarea și retehnologizarea erau singurele soluții de natură să garanteze succesul, iar din acest punct de vedere, furnalele la care ne-am referit până acum nu au făcut excepție. Astfel, în perioada 1991-1992, furnalele 7 și 9 au fost reparate capital. Furnalul 7 de 1000 de metri cubi este și beneficiarul unor ample lucrări de modernizare. Finalizarea acestora va oferi posibilitatea conducerii procesului tehnologic cu ajutorul calculatorului electronic, deci într-un mod mult mai precis și mai riguros, cheltuielile urmând a fi recuperate prin chiar calitatea superioară a produsului obținut. Încărcarea în furnal este precedată de un proces de aglomerare a minereurilor. Siderurgica SA utilizează atât minereu din import, provenind din Australia, Brazilia și India, cât și minereu autohton, furnizat, așa cum am mai precizat, de minele de fier din munții Poiana Ruscăi, aflați în imediată apropiere. La Hunedoara, aglomerarea minereurilor de fier s-a făcut începând cu 1954, iar în prezent încărcătura furnalelor în funcțiune este asigurată de aglomeratorul numărul 2, acesta fiind ultimul pus în funcțiune, modernizat față de cel care l-a precedat și la care s-a renunțat. Chiar sumară a tehnologiei de obținere a fontei nu poate exclude coxeria. Folosind huila extrasă în Valea Jiului, uzina coxochimică, datând din anii 50, a fost și ea inclusă în programul de modernizare. 3 baterii ale acesteia au fost reparate la cald, în colaborare cu firma germană Lichtenberg. Mergând de la particular spre general, se poate spune că în siderurgie, ca peste tot de altfel, calitatea componentelor garantează calitatea produsului ce le înglobează. În cazul de față, acest nou produs este oțelul. Chiar din perioada primelor 2 furnale s-a intenționat la Hunedoara valorificarea fontei prin transformarea în oțel. Primele cuptoare au fost de tip Bessemer și ulterior Siemens Martin. Primul procedeu a fost folosit pentru o durată scurtă, acordându-se atenție producției de oțel în cuptoare Siemens Martin și electrice. Deși modernizate pe parcurs, oțelăriile Siemens Martin sunt uzate moral, fiind la Hunedoara parțial scoase din funcțiune.
Imaginile prezentate sunt de la oțelăria Siemens Martin numărul 2, unde funcționează totuși 3 cuptoare, având capacitatea de 400 de tone fiecare. Folosirea lor este motivată de posibilitatea utilizării ca materie primă a fontei și ferului vechi și de cerințele mari de oțel de uz general. Oțelăria Siemens Martin numărul 1 a fost transformată în secție de turnare utilaj tehnologic, fiind dotată corespunzător. Personalul fostei oțelării a fost integral păstrat și recalificat. În cadrul noii secții se obțin lingotiere, poduri de turnare și cilindri de laminor de tip adamit. Secția va dispune în curând de o mașină centrifugală pentru turnarea cilindrilor de laminor. Mult mai moderne, oțelăriile electrice 1 și 2 lucrează la capacitate. În cadrul oțelăriei electrice numărul 1 se obțin oțeluri speciale cu caracteristici calitative superioare, utilizând tehnologii de degazare și tratare în vid a oțelului. Procedeul are o flexibilitate foarte mare, gama sortimentală având o extensie deosebită. Ajutat de instalația de tratament secundar, cuptorul electric poate elabora oțel carbon de înaltă calitate, oțeluri aliate pentru țevi și pentru rulmenți, oțeluri inoxidabile, oțeluri pentru industria aeronautică și centralele nucleare. Performanțele cuptoarelor electrice sunt îmbunătățite prin introducerea unor instalații de reglare automată a arcului electric, cântărirea electronică a încărcăturii metalice, utilizarea tehnicii de calcul pentru optimizarea consumurilor tehnologice și a parametrilor de funcționare și, de asemenea, prin urmărirea centralizată a consumurilor energetice. Oțelăria electrică numărul 2 dispune de 2 cuptoare de 100 de tone fiecare. În prezent se află în construcție un al treilea cuptor de aceeași capacitate, dar care în final va avea randament și productivitate mai mari decât a celor vechi. Oțelăria electrică 2 va dispune și de o instalație de turnare continuă a oțelului, iar cea mai mare parte a elementelor componente ale acesteia sunt deja montate. Punerea în valoare a oțelului Lingo obținut la oțelării se face prin intermediul laminoarelor. Primul dintre acestea, cel de 800 de mm, a fost construit între anii 1938 și 1941, fiind de tip duo-reversibil. În perioada 1992-1994 a fost modernizată întreaga linie de laminare, permițându-se astfel prelucrarea integrală a oțelului de la faza Lingo la faza produs finit. În prezent, acesta este cel mai mare laminor din țară pentru oțeluri aliate în gama profilelor grele. Acționarea principală se realizează prin motor electric și convertizor tiristorizat. Se pot prelucra lingouri de până la 6,5 tone, iar în fluxul principal au fost montate o foarfecă și 4 fierăstraie de tăiat la cald mobile. Este de remarcat faptul că utilajele sunt integral fabricate în țară. Prelucrarea oțelului Lingo obținut în oțelării se realizează și în cadrul complexului de laminoare situat în zona Peștiș. Complexul Peștiș include 2 laminoare Blooming de 1300 și 1000 de mm, 2 laminoare de semifabricate, un laminor de profile grele, un laminor continuu de profile mijlocii și un altul de profile ușoare, precum și 3 linii de laminare sârmă. Laminoarele dispun de o rețea specializată pentru deservirea producției și asigurarea funcționării corecte a agregatelor și instalațiilor de bază. Procesele tehnologice la laminare includ încălzirea în cuptoare adânci sau cu propulsie,
Caje duo reversibile la laminoarele blooming, caje de grosisoare, intermediară și finisoare la laminoruri de profile grele și trenuri continue de laminare în cazul semifabricatelor, profilelor mijlocii și ușoare și sârmei. Lingourile venite din oțelării sunt dirijate în funcție de programul de laminare spre fluxul de producție corespunzător. Spre exemplu, după degroșare, producția de blumuri poate fi dirijată pentru transformare în semifabricate pe laminorul continuu de 750 de mm, pentru relaminare în produse finite pe laminorul de 650 mm sau poate fi introdusă în depozit pentru ajustare, control și livrare sub formă de semifabricate și produse finite. În cadrul uzinei 4 laminoare, cea mai mare din combinat, se întâlnesc cele mai spectaculoase procese tehnologice, aparenta ușurință cu care se prelucrează lingourile și ulterior semifabricatele fiind impresionantă. Masivitatea și forța ce caracterizează, spre exemplu, laminoarele blooming, sunt contrabalansate de viteza de lucru și finețea laminoarelor de profile mijlocii, ușoare sau a celor de sârmă. Strălucirea metalului incandescent, peste care se suprapune modul de lucru al diverselor dispozitive, creează efecte optice remarcabile. Finalitatea tuturor acestor operațiuni este însă una pur pragmatică, obținerea unor produse de calitate care să fie solicitate pe piață. Prin dotările noi, incluse în strategia de dezvoltare după 1989, combinatul se situează la nivel mediu mondial, având posibilitatea să-și asigure resursele pentru finanțarea producției și să obțină profit. Oferta societății comerciale siderurgica ESA Hunedoara include în prezent peste 18 sortimente distincte de produse. Amintim dintre acestea profilele pătrate, rotunde și late, profile I, U, cornier cu aripi egale, T cu aripi egale și muchii rotunjite, șenile, profile Sigma și Van Wersch, profile pentru susținerea galeriilor de mină, pentru vagoane de cale ferată, pentru brăzdare de plug, traverse metalice și profil special pentru șină de macara. Livrările se fac atât către beneficiari interni cât și externi. Combinatul hunedorean întreține relații comerciale cu parteneri din peste 35 de țări, unii dintre ei dominând piața în domeniul lor de activitate, Mannesmann, Lichtenberg sau Samsung. Contractele încheiate în 1993 au condus la vânzări de mărfuri în valoare de aproape 180 de miliarde de lei, peste 50 de miliarde reprezentând desfaceri la export. În 1993, siderurgica ESA Hunedoara a fost cea mai profitabilă unitate siderurgică din țară, calitatea produselor fiind recunoscută inclusiv prin acordarea unor prestigioase distincții internaționale. Calitatea produselor societății comerciale siderurgica este certificată prin analize și încercări de laborator. În cazul laminatelor se fac încercări pe producția de masă la oțeluri carbon și slab aliate în cadrul laboratorului din incinta uzinei 4 laminoare. Testele includ analize chimice, metalografice și încercări mecanice și de structură. Rezultatele acestora confirmă o calitate situată la vârf. Este testat în prezent un produs care se speră că va intra și în producția de serie, șina de cale ferată, intens solicitată pe piețele interne și externe. Laboratorul fizic central, aflat în incinta combinatului, efectuează de asemenea încercări mecanice pentru oțeluri aliate, înalt aliate, oțeluri de rulment și oțeluri speciale, prelucrate de laminorul de 800 de mm. Tot aici se execută și încercări solicitate de Centrul de Cercetare Proiectare propriu al combinatului sau de diversi beneficiari externi. În cadrul laboratorului metalografic se fac analize de puritate a oțelului, microstructură, mărime de grăunte, determinări ale grosimii stratului obținut prin tratament termic, precum și diverse anchete tehnice necesare punerii în evidență a anumitor defecte interne ale materialului. Dotat în 1991 cu aparatură la nivelul tehnicii mondiale, laboratorul dispune de 4 spectrometre automate asistate de calculatoare IBM PC cu posibilitate de gestionare a datelor și prelucrări statistice, permițând și interconectarea la o rețea de calculatoare. Din același an funcționează și analizorul complex carbon-sulf, făcând parte din ultima generație apărută pe piață.
Nu se poate încheia trecerea în revistă a structurii organizatorice a Societății Comerciale Siderurgica S.A. fără a aminti de Centrul de Cercetare-Proiectare. Cercetarea și proiectarea, activități distincte în cadrul centrului, au ca finalitate obținerea unor produse competitive, la această cerință contribuind atât rețetele de fabricație propriu-zise, cât și tehnologiile folosite. Lucrările de modernizare sau de tehnologizare sunt adesea concepute de către specialiștii din cadrul Centrului de Cercetare-Proiectare, proiectării revenindu-i în unele cazuri responsabilitatea de a da o dimensiune practică și aplicabilă rezultatelor obținute prin cercetare. Efortul de aliniere la standardele mondiale este vizibil și la Centrul de Calcul Electronic, ce a intrat recent în posesia unui nou calculator de mare capacitate. Funcționând și ca bază de date, centrul prelucrează informațiile de natură tehnică și economică. În perspectiva imediată se intenționează extinderea rețelei de terminale pentru o legătură eficientă cu toate sectoarele. Un combinat siderurgic de tipul celui prezentat are o activitate foarte complexă și mulți dintre cei care lucrează la siderurgica Hunedoara știu că trebuie să onoreze o tradiție, ceea ce echivalează, prozaic, cu certitudinea existenței unui viitor pe care toți și-l doresc cât mai sigur și mai prosper, căci la Hunedoara metalul s-a prelucrat întotdeauna.